Avem gojii aici, care merge foarte bine. Tot acesta ce mare s-a dezvoltat. Asta trebuie să le tai cam pe aici, să se ramifice, pentru că fructele dau din ramurile care dau din ramurile secundare. Deci asta e principală, asta e secundară și din a treia ramură dau fructele la goji. Cel puțin la soiul meu de goji. În ansamblu arată foarte bine. S-a îngălbenit puțin din cauza lipsei de apă. Dar se vine. Și asta ce mare a crescut. Ca niște tufe foarte mari. Uitați, asta s-a ramificat, de exemplu. După cum ziceam mai devreme, din astea o să dea frunzele urmând, bineînțeles, fructele. Uite ce Dumnezeu, mă, numai buburuze, frate, pe goji. Îi cântăm buburuză, ruză. Hai! Zbor, prințeso! Sunt și mai mari, sunt și mai mici. Pe total arată bine și o să vedem ceva goji anul ăsta. Anul trecut n-am prea avut. Cred că a fost o zecetă. A avut și niște probleme. Ajungem o dată la vreo 3 săptămâni la sat. Nu avea cine să-i stropească. Din păcate. Și... nici nu am făcut tratamentele la timp anul trecut. Și bineînțeles că... n-au dat randament nici măcar 70% cât trebuie. Dar la anul ăsta se pare că ajungem un 80% după cum pare. Asta dacă ne ajută Dumnezeu cu niște ploaie. Dar sunt ok, chiar sunt ok. Vă doresc o zi cât mai plăcută și pe mâine, duminică, perfect.